Steaua Mării, ipostazele Maicii Domnului. Vă invităm la o expoziție de o intensă semnificație culturală. Persoana Maicii Domnului devine un sensibil motiv de contemplare estetică. Rezultatul este un amestec deloc întâmplător de lucrări de artă atât canonice cât și în interpretare proprie, care scot la iveală multe fațete și semnificații ale vieții Maicii Domnului. Ideea de bază a expoziției constă în alăturarea de lucrări canonice și personale într-un veritabil dialog estetic, constând în legătura dintre arta clasică și arta modernă. Operele de artă sunt grupate în 8 teme inspirate din viața Fecioarei: credința timpurilor, steaua mării, rugăciunea formelor, întruchiparea unui vis, întruchiparea cuvântului, calea plângerii, lumina lumii și slavă înălțării, reprezentând momente precum nașterea Fecioarei, buna vestire, nașterea Mântuitorului sau ridicarea la cerurile a Sfintei Marii. În cadrul expoziției vor expune mai mulți artiști care s-au afirmat pe scena artistică din România și din străinătate. Amintim aici de Elena Adriana Popa, un veritabil înger al icoanelor, câștigătoare importante premii și continuator direct al marilor maestri transilvaneni. Continuăm prin a evoca talentul tinerei graficiene Ruxandra Marin, care prezintă 2 ipostaze cristice, veritabile dansuri ale umbrelor. Carmina Aurelia Plosceanu expune o profundă imagine a Mariei peste vremuri, cu o veritabilă măiestrie a decupajului. Ioana Palamar, prin proiectul său autoportret Apărare, evocă emoția unei pete de sânge, iar Laura Lucia Mihalca, prin talentul său inconfundabil, transmite privitorului lucirea pastelată a viselor care nu se sfârșesc. Grădinile vechilor mănăstiri sunt evocate în stilul lor vechilor maestri de Maria Alexandra Nechifor, în timp ce Maria Panțur deschide prin lucrările sale o veritabilă fereastră către mântuire. Mihai Adam ne amintește de icoana străbunilor prin fotografia sa, care ne pune pe gânduri. Cu cele 2 lucrări de profundă semnificație filozofică, Mircea Răzvan Ceacâru ne evocă o veritabilă privire asupra dumnezeirii. Florile din izvorul vieții, ale lui Marius Cristea, pot fi privite ca un concept al sacrului izvor, iar Grigore Ion Popescu, prin munca și talentul său plus în slujba bisericii, se impune ca un mare maestru bizantin. În cadrul expoziției, vizitatorul va observa cum temele biblice, prin viață, icoanele canonice, nașterea unor idei și imagini poetice. Fiecare obiect de artă va fi o rugăciune a unui artist. În acest fel, întreaga expoziție va fi o rugă în timp real, unde fiecare icoană va ține locul unui cuvânt sacru și fiecare lucrare de artă va fi o dorință de înălțare a sufletului spre lumină.